Eleganță și povești impresionante la Retroparada Primăverii, unde participă 80 de mașini de epocă. Evenimentul are loc în acest weekend în județele Maramureș și Bistrița-Năsăud, unde participanții vor parcurge 150 de kilometri în cadrul unui raliu educativ pentru începători. La parada au participat oameni de toate vârstele, iar cu toții au fost impresionați de mașinile de epocă. Cei mai mulți și-au adus aminte de perioada copilăriei sau de mașinile pe care le-au văzut în filme. Foarte fain, foarte fain. O mașină tipică italianească, multă piele și mult lemn și design plăcut. Sunt mașini începând din 1965 participante, dar toate mașinile sunt mașini de epocă, însemnând că au cel puțin 30 de ani de la fabricație. De ce vă place asta? Că e roșie și la mami îi place. Participanții s-au simțit bucuroși să împărtășească cu vizitatorii povești despre pasiunea lor pentru mașini și au luat totul ca pe o provocare. Mașina asta a fost încă visul din copilăria mea și mașina asta a adus atâta inovație în construcția automobilismului, cât, după cum am auzit, nu prea au dus alte mașini. Lejer și foarte, foarte confortabil. Acasă fotoliile noastre nu sunt așa de confortabile ca... E o mașină făcută normal pentru corpurile diplomatice și așa a fost ea gândită atunci. Mai avem mașini de colecție. Momentan avem un Citroen XM din 1991, o variantă exclusivă, motor 3000 benzină V6. Și asta a fost cea de-a doua opțiune care am ales-o pentru a începe colecția. Maserati tot timpul a avut grijă să aibă un sunet atipic față de restul. Sună ca un motor puternic? Da, ca un motor puternic, oricum e destul de puternic pentru vremea ei. În fiecare an în Târgu Mureș au loc 9 evenimente auto, iar în luna mai, turiștii sunt așteptați la evenimentul Castle Rally, care va ține 2 zile.